Îți mulțumesc, Doamne, pentru toată frumusețea pe care am văzut-o izvorând din Tine, pentru muzica tăcută a inimii Tale pe care mi-ai dezvăluit-o auzului, pentru tot ce am simțit bun și minunat în viața mea, pentru tot ce prin harul Tău am înțeles, pentru lumina pe care am sorbit-o în adâncul meu, pentru iertarea pe care dăruind-o am dobândit pace, pentru bucuria fiecărei clipe trăite în Tine, Doamne, pentru toate cadourile spirituale care mi-au îmbogățit ființa, pentru viața mea, care e a Ta, o mică parte a simfoniei existenței, pentru visele care au prins formă prin armonia iubirii Tale pentru mine, pentru necunoscutul în care am pășit plin de curaj, regăsindu-Te, pentru iubirea copleșitoare cu care mă dezmierzi clipă de clipă, pentru tot ce am creat prin Tine bun și frumos, aducând cu umilință laudă împărăției Tale divine. Dumnezeu, Tatăl nostru, plimbându-se prin casa mea, îmi va lua toate grijile și va vindeca toate bolile mele și ale familiei mele, în numele lui Isus. Amin.